Salut! În 2015, Arca Space a revoluționat piața hoverboardurilor electrice personale care plutesc deasupra solului prin crearea Arca Board. La 10 ani de la acel moment, în 2025, Arca Space a început programul de testare al Arca Board 2. Arca Board 2 este un produs exclusivist destinat pieței de lux. Pe parcursul dezvoltării produsului am înțeles însă repede că Arca Board 2 poate duce această exclusivitate și strălucire la un alt nivel. Istoric, apariția fiecăror noi tipuri de vehicule, precum este și Arca Board, a dus la crearea unor noi serii de competiții sportive. Așa se face că în prezent avem competiții de automobile sau chiar aeronave. Prin urmare, anunțăm astăzi Campionatul Mondial de Arca Board, prima competiție internațională cu vehicule Arca Board 2. Acest campionat se va desfășura în diferite locații din lume și va reuni până la 24 de vehicule și 24 de piloți de rezervă, echipele tehnice și executive din spatele lor, personalități, stewards, promotori și grid girls care vor duce strălucirea, modernismul și inovația tehnologică a curselor cu motor la un nou nivel. Construim acest campionat într-o eră tehnologică nouă, cu un nou tip de vehicule, având avantajul de a porni de la bază, fără să fim legați de conservarea unor tradiții, privind strict spre viitor, în funcție de sugestiile fanilor, ceea ce oferă libertate creativității, lucru care nu s-a mai întâmplat în cursele cu motor în ultimele decenii. Iar acum îl voi invita pe proiectantul Arca Board 2, Dumitru Popescu, să ne prezinte vehiculul de curse al viitorului. Salut! Dacă în cazul primului Arca Board ne-am concentrat în special pe crearea unui vehicul cât mai compact ca dimensiuni, în cazul celei de-a doua generații de Arca Board ne-am concentrat pe obținerea unor performanțe ridicate, rezultând un design unic, atractiv, ancorat în particularitățile și trăsăturile erei tehnologice actuale. Atunci când am dezvăluit primul prototip al Arca Board 2, la sfârșitul anului trecut, am primit comentarii care indicau că designul a fost realizat cu ajutorul tehnologiei AI. Nu numai că nu am folosit tehnologie AI, dar nu am folosit nici măcar calculatorul pentru proiectare și simulări, așa cum facem în mod tradițional de un sfert de secol la Arca Space. Am luat această decizie pentru că așa am simțit că ne putem pune în valoare creativitatea la capacitate maximă. Și atunci poate vă întrebați cum am reușit să validăm întregul concept fără utilizarea calculatorului în procesul de proiectare și simulare. Ei bine, nu ne-am dat înapoi de la a aloca resurse importante în testarea fizică a materialelor și tehnologiilor în cadrul a sute de ore de teste pe stand, care oferă informații mai valoroase și mai valide decât orice simulare computerizată. Arca Board 2 este un monopost de curse open cockpit care plutește pe o pernă de aer în efect de sol grație propulsiei electrice. Monopostul este construit din materiale compozite și este proiectat special pentru a concura în cursele de viteză pe circuit, plutind în efect de sol cu ajutorul motoarelor electrice alimentate de baterii la înălțimi de maxim 3 metri, capabil să manevreze în toate direcțiile sub controlul unui pilot. Elicele vehiculului sunt întubate pentru a crește eficiența propulsiei și pentru o siguranță sporită a pilotului și a mecanicilor care deservesc vehiculul. De pildă, această admisie profilată contribuie la creșterea tracțiunii. Atunci când motorul electric învârtește elicea la circa 6.000 de turații pe minut, circa 5 metri cub de aer pe secundă sunt absorbiți din exterior de către fiecare elice pentru un total de 60 de metri cub de aer pe secundă sau aproape 70 de kg de aer pe secundă pentru toate elicile. Datorită efectului coandă, aerul care circulă peste această admisie, la viteză ridicată, creează o depresiune care conduce la creșterea tracțiunii cu circa 8%. Utilizarea dispozitivelor de control electronic al plutirii și înaintării pe traiectorie, cum ar fi sistemele de stabilizare, este strict interzisă în campionat. Și atunci, în situația interzicerii sistemelor de stabilizare, sunt sigur că vă întrebați cum își păstrează vehiculul echilibru în timpul plutirii și evoluției.
Ei bine, pilotul este plasat pe axa longitudinală a vehiculului într-un sistem articulat cu 2 grade de libertate, care permite modificarea poziției centrului de greutate al pilotului și implicit al vehiculului în funcție de necesitatea de stabilizare și evoluție pe traiectorii. Deci, pilotul devine un computer de bord biologic, fiind sistem de stabilizare și navigație al vehiculului, în același timp procesând datele venite de la echipă și centrul de control al cursei, luând deciziile necesare efectuării depășirilor concurenților și ale pit-stopurilor, uneori în condiții meteorologice grele. Astfel, pentru piloții de Arca Bord 2, care vor evolua în campionatul mondial, sunt necesare performanțe atletice și psihologice, precum cele ale piloților care evoluează pe aeronave de atac la joasă altitudine. Aceste cerințe de performanță sunt extrem de importante, deoarece, dincolo de tehnologia avansată a vehiculului Arca Bord 2, campionatul mondial de Arca Bord este fundamental o competiție sportivă, iar maestria și talentul piloților trebuie să fie un element definitoriu de departajare. În varianta comercială însă, este evident că deși Arca Bord 2 rămâne un vehicul sport, solicitările pentru pilot sunt substanțial reduse, concentrându-le pe crearea unei experiențe de zbor confortabile. Cea mai intensă experiență din viața mea! Când pornesc motoarele, simt o super senzație de forță. Atât. Vezi că ești la limită. Ușor, acum sunt ușor. Ușor la ulea, la... Vehiculul a fost foarte stabil, dar în același timp și foarte manevrabil. Iar acum îl voi lăsa pe inginerul șef al Arca Space, Paul Răduț, să ne prezinte datele tehnice ale vehiculului și să ne explice ce materiale folosim pentru fabricația Arca Bord 2 și cum îmbunătățesc aceste materiale siguranța piloților. Salut! Pentru fabricația Arca Bord 2 au folosit cele mai avansate materiale compozite, identice cu cele utilizate la fabricarea rachetelor Arca Space. Aceste materiale ne-au permis să realizăm o structură ușoară, dar în același timp extrem de rezistentă, care conferă protecție avansată pilotului de Arca Bord. Pilotul este protejat în 3 direcții de un stat sandwich de 10 cm grosime, format din materiale compozite și spumă organică. Siguranța pilotului este suplimentată prin prezența haloului și a bării de protecție la răsturnare. Absolut toate elementele structurii de Arca Bord sunt executate integral manual la Arca Space. Arca Bord 2 are o lungime de 4,2 metri, o înălțime de 2,9 metri și o înălțime de 0,4 metri. Greutatea fără pilot este de 90 de kg. În funcție de greutatea pilotului, autonomia vehiculului este de circa 15 minute.
timp în care poate parcurge o distanță estimată de 15 km. În continuare, Dumitru ne va prezenta informații despre structura Campionatului Mondial de Arca-Bord. Campionatul mondial de arca-bord va alinia până la 24 de vehicule și piloți și echipele din spatele lor care vor concura pe parcursul a până la 10 curse în primul sezon. La sfârșitul sezonului de curse se vor acorda 2 titluri de campion. Titlul mondial al piloților, acordat celui mai bun pilot, și titlul mondial al echipelor, acordat echipei cu cele mai bune rezultate. Echipele vor utiliza vehicule Arca-Bord furnizate de către Arca Space. Proprietarii de Arca-Bord care au achiziționat deja vehiculul în regim comercial înainte de începerea campionatului au posibilitatea să înscrie o echipă în competiție folosind pentru curse vehiculul deja achiziționat, care va primi echipamentele dedicate competiției, precum transponder, camere de luat vederi, telemetrie, motorul booster, etc. Fiecare echipă va trebui să înscrie în competiție cel puțin un vehicul, dar nu mai mult de 3 și piloților, precum și un pilot de rezervă. Fiecare weekend va include o sesiune de antrenamente libere cronometrate și o sesiune de calificări care va stabili poziția piloților pe grila de start pentru marele premiu care se va desfășura a doua zi. Primii 10 piloți vor primi puncte. Primul pilot primind 25 de puncte, al doilea 18 puncte, al treilea 15 puncte și tot așa până la al 10-lea care va primi un punct. În cadrul curselor, vehiculele Arca-Bord 2 plutesc în efect de sol la o înălțime de maxim 3 metri și se întrec pe circuite dedicate sau urbane, special amenajate, fiecare cursă având o lungime de circa 50 de km. Cursa pornește atunci când luminile roșii se sting, iar vehiculele se ridică de la sol și înaintează pe circuit. Piloții vor căuta să-și îmbunătățească poziția în cursă prin efectuarea depășirilor asupra celorlalți participanți. Depășirile se pot efectua doar prin lateral, depășirea pe deasupra sau pe sub vehiculul din față fiind interzisă. Pilotul are opțiunea de a activa propulsia booster, care îi permite să parcurgă tururile mai repede în timpul calificărilor și încurajează depășirile în timpul cursei. Propulsia booster creează o forță de tracțiune orizontală suplimentară prin activarea unei turbine electrice de mare putere. Propulsia booster poate fi activată numai în zonele desemnate ale circuitului și numai dacă vehiculul urmăritor se află la mai puțin de o secundă în spate vehiculului din față. În cadrul cursei, piloții sunt obligați să efectueze 4 pit stop-uri pentru schimbarea setului de baterii. Pentru pit stop, vehiculul intră pe linia boxelor și se oprește în apropierea stației de deservire din fața boxei propriei echipe. De acolo, în timp ce plutește deasupra solului, 4 mecanici prind vehiculul cu mâinile și îl dirigează pentru a se așeza pe stația de deservire pentru schimbarea seturilor de baterii sau pentru alte activități care ar putea fi necesare. Piloților le sunt furnizate seturi de baterii în 2 versiuni, ușoare și grele. Seturi de baterii ușoare furnizează energie pentru o evoluție mai rapidă pe circuit, dar cu durată mai scurtă, fiind alegerea optimă pentru calificări de pildă. Setul de baterii grele furnizează energie pentru o durată de evoluție mai lungă pe circuit, dar vehiculul este mai lent. Toate vehiculele Arca-Bord vor fi echipate cu sisteme de telemetrie și transpondere pentru monitorizarea în competiție. Toate comunicațiile radio între echipă și pilot vor fi deschise și accesibile atât pentru oficialii cursei cât și pentru mass media. În timpul campionatului mondial de Arca-Bord, piloții concurează astfel încât la finalul campionatului celui mai bun pilot îi se va acorda titlul de campion mondial. Pentru a obține o licență de curse Arca-Bord, un pilot trebuie să urmeze cursuri teoretice și practice despre sistemele Arca-Bord, comunicații, meteorologie, manevre de curse, proceduri de urgență și opriri la box. La finalul procesului de licențiere, piloții vor forma un grup din care echipele concurente vor putea alege piloții principali și de rezervă. Echipele pot selecta propriul personal pentru a concura ca piloți în campionat, dar și aceste persoane trebuie să treacă de asemenea prin procesul de licențiere.
Pilotul campion mondial va primi un premiu în bani, a cărui valoare va fi comunicată cu 6 luni înainte de începerea campionatului mondial. În continuare, managerul responsabil de relația cu echipele ne va explica beneficiile participării în campionatul mondial de arcabord. Salut! Participarea în campionatul mondial de arcabord va atrage avantaje de publicitate și financiare importante pentru echipele concurente. Acestea vor beneficia de expunere media la nivel global și își vor crea propriile grupuri de fani, elemente care sunt extrem de atractive atât pentru brandurile proprii, cât și pentru sponsori. Echipele vor fi încurajate să încheie contracte de sponsorizare pentru a acoperi costurile de achiziție ale vehiculelor și pieselor de schimb, precum și salariile membrilor echipelor, deplasările, cazarea, asigurările și alte activități asociate participării în campionat. Echipele participante vor putea opta să-și decoreze vehiculele arcabord în funcție de acordurile de sponsorizare încheiate. Echipele pot vinde articole vestimentare, accesorii și alte obiecte de colecție cu marca lor. Atunci când este posibil, organizatorii vor acoperi costurile de călătorie și cazare în funcție de acordurile de sponsorizare locale, misiunea noastră centrală fiind aceea de a veni în întâmpinarea echipelor pentru reducerea costurilor. O parte din veniturile campionatului, provenite din vânzarea drepturilor de difuzare, bilete, etc., vor fi împărțite cu echipele în funcție de performanțele lor. Doar până la 24 de vehicule vor putea participa în campionat, așa că încurajăm echipele să își depună candidaturile cât mai curând. Aceasta a fost prezentarea viitorului campionat mondial de arcabord. Dacă dorești să devii pilot de arcabord, să înscrii o echipă în campionatul mondial, să participi ca promoter, să devii marshal sau grid girl sau să înscrii un circuit în campionatul mondial, nu ezita să ne contactezi începând de astăzi la contact@arcabord.com. Dacă doar te-a captivat ideea campionatului mondial de arcabord și dorești să fii la curent cu toate noutățile, ne poți urmări pe site-ul arcabord.com și pe social media. Pentru cei interesați de achiziționarea unui arcabord 2, trimite cererea ta de rezervare fermă pe site-ul arcabord.com. Ne vedem la cursele demonstrative în 2026 și 2027 și în campionatul mondial de arcabord începând cu 2028.